Bine ați venit la ediția 2019 a Congresului Internațional de Ayurveda, organizat în România de Asociația Națională pentru Promovarea Medicinelor Neconvenționale, AMN România. Această ediție continuă ediția din anul 2018, care a reunit specialiști, practicanți de Ayurveda, medici și, în general, persoane care învață și practică Ayurveda în România de aproape 25 de ani. Cu prilejul acestei ediții din anul 2019, ne bucurăm să vă aducem la cunoștință faptul că, între timp, în perioada care a trecut de la congresul anterior din 2018, o serie de evenimente importante au avut loc. Cel mai important dintre acestea, în domeniul aspectelor ce vizează promovarea Ayurvedei în România, a fost lansarea volumului intitulat Ayurveda în România, o carte care este o premieră și a fost lansată cu prilejul vizitei vicepreședintelui Indiei în România. Această lucrare însumează o serie de informații reprezentative pentru activitatea Asociației Naționale pentru Promovarea Medicinilor Neconvenționale, AMN, România, în domeniul Ayurvedei. Putem spune că, la ora actuală, Ayurveda se învață și este totodată practicată la un înalt nivel de cunoștințe și totodată de experiență și ne-am propus ca astăzi, cu prilejul Congresului Internațional de Ayurveda, pe care îl desfășurăm aici, acum, în 27 decembrie 2019, să vă oferim câteva mărturii, câteva rezultate ale practicii și experienței celor care studiază și pun în valoare cunoștințele milenare ale sistemului Ayurveda. Congresul de astăzi are o serie de teme importante care sunt grupate sub titlul generic Practica ayurvedică personală și Practica ayurvedică asistată. Această temă generică are ca scop să evidențieze, pe de-o parte, rezultatele pe care fiecare practicant Ayurveda le poate obține în practica sa personală, punând în valoare cunoștințele pe care le dobândește prin studiul sistematic al Ayurvedei, dar luăm în considerare și o serie de rezultate importante pe care cei care acționează și își desfășoară activitatea în domeniul profesional, urmărind îngrijirea celor care se află în dificultate sau în suferință, în marea lor majoritate medici și terapeuți, pot astfel să ofere o serie de rezultate edificatoare asupra valorii practice terapeutice a sistemului milenar Ayurveda. Temele din cadrul congresului de astăzi vor putea fi urmărite în mod succesiv. Ele grupează subiecte care pot să vă trezească nu numai interesuri, dar pot să vă ofere cunoștințe noi și, în mod special, un punct de vedere cu totul special pe care tradiția milenară a sistemului Ayurveda îl poate oferi celor care sunt pregătiți și dornici să cunoască această știință de o deosebită valoare. Pentru noi, cei care studiem Ayurveda în cadrul AMN România de peste 25 de ani, considerăm că această știință milenară este de o extraordinară valoare, ea este chiar o veritabilă trambulină pentru cunoașterea științifică din prezent. Este necesar, și în această direcție chiar evenimentul de astăzi vine să consolideze această deschidere, ca să apară o intersecție, o reunire fructuoasă a cunoașterii tradiționale cu cunoașterea științifică modernă. Un astfel de deziderat ne-am propus să demonstrăm cu lucrările de astăzi și, desigur, vom continua și în edițiile viitoare ale Congresului de Ayurveda din România. Sună de-a dreptul impresionant cunoaștere milenară.
sunt categorii diferite de oameni. Pentru unii o astfel de expresie reprezintă o valoare referitoare la tot ceea ce a fost cândva valoros, zestrea noastră a omenirii, eventual o legătură cu ceea ce s-a numit cândva timpurile sau vremurile de aur, referindu-ne atunci nu la istoria României curentă, ci la timpuri care se măsoară în milenii. Pentru alții însă poate să sune oarecum prăfuit și vetust. Poate să sune ca și cum nu este de actualitate. Oamenii se împart în două categorii. Pentru unii, timpul pe care îl trăim este un timp prost, cel mai rău. Ei pot să zică așa, frumosul și valoarea se află în trecut sau va fi cândva în viitor. Noi vă propunem o altă viziune. Vă propunem viziunea conform căreia timpul prezent este cel mai bun. Dar asta depinde în totalitate de noi, de oameni. Noi putem să facem ca acest timp să fie cel mai bun. Ceea ce provine din trecut și are o valoare certă, demonstrată de trecerea timpului, poate să fie făcut de noi acum și mai prețios, printr-o foarte frumoasă corelare cu ceea ce avem în prezent. Ce avem noi în prezent? Avem o mulțime de aspecte bune. Avem și unele care nu sunt bune și pe care le știm cu toții. Ce este foarte bun, printre altele, nu o să enumăr acum totul, rețelele de comunicare mult mai avansate decât în urmă cu un secol. Aceste rețele de comunicare aduc ceva extraordinar de valoros pentru omenire. Dacă noi vrem să facem ceva bun, atunci punem una lângă alta experiențele noastre. Punem în comun ce am descoperit noi, de la cele mai simple elemente. De exemplu, o rețetă, gătim ceva care este foarte bun, sănătos. Asta este un mod de a explora ce ne oferă prezentul bun. Numai de noi depinde. Desigur, în aceleași rețele, noi putem să postăm și să folosim rețelele respective pentru a face lucruri ce generează nefericire și celorlalți și nouă. A folosi ceea ce ne oferă trecutul cu mijloacele prezentului este o sclipire, zice eu, de inteligență firească pentru ființa umană. A folosi prost ce ne oferă prezentul este, din păcate, o pierdere pentru toți, pentru toată omenirea. Putem spune că în prezent și unele aspecte care erau bune în trecut au devenit acum nedorite. Un astfel de exemplu este alimentația. Avem mijloace de producție din ce în ce mai avansate din punct de vedere tehnologic, dar calitatea hranei este din ce în ce mai proastă. Și cei care au studiat Ayurveda pot să observe că au dispărut pur și simplu unele plante sau există alimente despre care noi am învățat în Ayurveda că aveau un efect vindecător, iar acum sunt foarte greu de găsit. Asta este o pierdere. Asta este una dintre erorile prezentului. De ce facem noi acest congres? Este un demers în care să punem cap la cap comoara experienței noastre, comoara studiului nostru, care nu s-a ferit și nu a evitat ceea ce se cheamă patina timpului, așternută peste o știință extraordinar de valoroasă, o știință pe care noi de altfel o considerăm mai ales a viitorului, și să punem împreună toate aceste experiențe pentru a face din timpul prezent ceva extraordinar de bun și de eficient. De aceea vă invităm cu drag an de an la acest eveniment pe care noi îl vom organiza.